În acest video analizăm aceste retrageri, aceste corecții de preț pe care le-am pus în niște dreptunghiuri. Unde anume se termină aceste corecții? Da, elementele. Cum facem o identificare astfel încât să știm unde se termină aceste corecții? Pentru că avem o rezistență aici. Da? Și să începem cu primul. Primul este ăsta de aici. Data de 3, vineri. Da? Deci avem un retracement care îl folosim și Fibonacci retracement. Ia să vedem de aici până acolo, sus, la vârful codiței. Da? Și observăm că avem fix 78,6%. Retragerea pleacă de aici, de la acest punct de swing, da? Dar, în general, lăsând la o parte Fibonacci, caracteristica principală este că el se termină, are două praguri, avem aici 1, 2, se termină când e tăiat de un EMA. Ăsta este două perechi tăiate de EMA. La ce valoare? O valoare de aproximativ 38,68. Dacă dăm pe M15, tot 38,68 taie cu alt EMA. Da? Deci mergem în sus până găsim un EMA care să taie partea de aici. Pe time frame de 1 minut. Ia să vedem. Time frame de 1 minut. Cum apare? Ia uite. Și avem o altă caracteristică la astfel de corecții. Da? Observăm aici, face un break of structure, da? Și se oprește aici. Avem cel puțin două praguri. Ăsta de aici e unul, ăsta de aici. Face un break of structure, Fibonacci l-am văzut, are număr întreg, avem doi pași, avem tăiat aici și mai este o caracteristică apropo de, pentru a identifica cam pe unde se termină trendul, mergem aici și vedem că începe la 38,87 pe aici, 38,87, 38,67. Deci avem un număr întreg de sute de pips. Asta este o caracteristică. 38,67, 38,87, 200 de pips. În această măsurătoare nu includem codița. Da? Ar mai fi și asta. Cât ar mai fi? Dar de aici până aici fix 200 de pips. Deci astea ar fi caracteristicile la aceste corecții.
cum e această corecție. Odată tăiat aici, mergem mai departe pe M5, pe M15 până găsim una care să taie. Și ne mai orientăm, am spus, și cu Fibonacci retracement. Ca observăm 78,6 fix aici. Luăm din punctul de swing, din ultimul punct de swing de aici, 78,6. Aici nu se putea termina la 61,8 sau la 50, pentru că trebuia să avem această tăiere de curbă. Da? Asta este prima corecție. Ia să vedem mai departe. Deci observăm, după o zonă de consolidare, pleacă de aici trendul. Ce mai avem? Ia să vedem următoarea corecție. Ia uite cât e de mare. Da? Și cum am zis, avem două praguri, două caracteristici. Câteva caracteristici aici. Da? Deci avem aici un prag și mai avem încă aici. Dar nu vedem tăietura. Și atunci mergem mai în sus până găsim. Nu e nici pe M15, abia pe 30. Abia pe time frame-ul de 30 observăm că avem o tăietură aici. Da? Deci așa facem o estimare cât mai precisă a sfârșitului de trend, a acestei corecții. Avem un break of structure aici. Da? Și avem așa, doi pași. 1, 2. Fibonacci retracement. O să-l vedem. Și o altă caracteristică este numărul întreg de sute de pips. Deci dacă plecăm aici 38,93, ...38, 28, 28. Hmm. 38,93. 38,93. Ei, ia. 38,93. 27, ia să vedem. 38, 27. Mă rog, 97. Ar mai fi, deci de aici, 28, 98. 700 de pips aici. Foarte mare. Foarte mare. Retragere de 700 de pips. Foarte mare. Deci astea sunt elementele unui retrageri. Break of structure, asta cu tăierea, două praguri și un număr aproximativ
exact de sute de pips ar mai fi. Și ia să vedem și un Fibonacci, dacă ar fi să-l punem, dar e mai greu aici. Trebuie să luăm de aici până acolo și este între 61 și 78. Nu este exact. Deci nu e așa relevant Fibonacci. Dar oricum, cel puțin 61. Retragerile astea sunt la cel puțin 61. Și mai avem aici iarăși încă un retracement aici. Da? Mai avem aici încă o retragere și suntem pe M30 într-adevăr. Dacă mergem pe M5 sau mai jos, nu vom găsi ăsta este. Deci observăm un break of structure aici, avem un alt element, am spus, din 2 pași, dar ne trebuie ca să vedem finalul. Mergem în sus. Hai să vedem o tăietură aici. Aici avem o tăietură, dar nu avem două candele. E prea... Avem decât un dublu bottom. Mergem mai sus. M30. Ia să vedem. Și mai sus pe H1. Abia acum pe H1. Hei, da. Abia acum pe H1 avem două candele tăiate de un EMA. Deci aici este sfârșitul de trend. Da? Avem break of structure. Doi pași aici, unul și aici finalul. Ia să vedem ca număr întreg de pips și avem. Cât este 38, 69. 37, 99. 37. Ei. Da, 37, 99. Uite că acum 37, 99. De la 99 la 69. Făi. 700 de pips. Făi, frate. Aici vine 700 de dolari la 0,1 loturi. Pe X sau OSD. Da, deci o retragere mare. Pentru că a fost și creșterea mare. Dacă ne uităm, într-o zi de 29, în general, zilele de luni și marți, dar în special luni, avem o creștere mare din ce am analizat. Și uite, avem și aici Fibonacci retracement de la ora 1, când începe ziua. Da? Și avem undeva la 61,8. Da, deci minim 61,8 la aceste retrageri. După o creștere așa mare, da? Ce mai putem să descoperim în afară de aceste caracteristici la aceste retrageri? Ia să vedem.
Mergem pe M5. Pe M5. Mergem pe M5. Ia să vedem aici. Deci pleacă de aici. Ia să vedem aici ce valoare. 38,69. Observăm că avem retrageri înainte de aceste valori fixe. 38,70. Deci dacă aici avem 38,70, cumva trendul se oprește înainte de 38,70, 75, 80. Ia să vedem, după 70, 75, nu, 75 avem aici, în zona asta. Deci a trecut de 75, acum ne mergem la 80. Da, deci înainte de 80 avem niște retrageri. Aici doar ce a plecat. Dar aici când ajunge la 80, avem retragere. Da? Și tot așa. Ia să vedem. Deci am zis aici la 80 se retrage. Ia să vedem. Și acum la 90 iarăși retragere. Da? Deci o caracteristică de reținut. La cifră rotundă. Da? Ajunge la cifră rotundă, ne așteptăm la un pullback. Ia să vedem. Aici a fost, cum am zis, 90 și am mai spus de 95. Și aici la fel, în jur de 95. Astea sunt cifre relativ. Ia să vedem, pleacă de aici. Avem 44, 45. Da? Deci la 45 pleacă de jos de aici, la 45 avem un pullback. 45. Aici 49. Ia să vedem aici. 59. 60 aici. Iarăși înainte de 60. Aici crește și înainte de 60 iarăși o retragere. Ia să vedem aici. Pleacă de aici. Pleacă de la 40. 38, 40. Aici. 40. 59. Aici nu se mai nimerește. Oricum așa vine. Ia să vedem aici. O dată. Pleacă de aici la cifră de la 40. 49, 50. Aici 60. Avem retracement. 60 și la 65, iarăși la 65 merge iar retracement, pullback-uri, da? Asta este. Deci am văzut aceste retrageri, aceste retracement, caracteristicile tăiate aici, în 2 pași, număr întreg de sute de pips.
Christ. Și cu break of structure.